Bună seara, doamna Ileana! Bună seara! Bună seara tuturor și mă bucur foarte mult că sunt din nou aici la dumneavoastră. Eu cred că toate femeile se vor regăsi în emisiunea aceasta, mai ales pentru că este din suflet dăruită pentru femei. Și ascultându-vă în această seară, cu melodia romantică femeie, exact, m-am gândit că se potrivește exact pentru emisiune. Cum vă simțiți aici? Foarte bine, ca de fiecare dată. Întotdeauna m-am simțit bine aici, în Germania, și este pentru a treia oară când vin. Românii v-au primit așa cum sunt ei, călduroși, cu brațele deschise, cu mult entuziasm. Știți, eu am crescut cu cântecele dumneavoastră. Frumos, tot timpul mi se spune acest lucru. Da, românii ne primesc cu dor, în primul rând. Cu dor. Dar de câțiva ani încoace nu mai este dorul atât de mare, pentru că ei vin foarte des în România. Nu mai e ca înainte, cum veneam noi acum cu mulți ani și lipseau din țară foarte mult timp. Nu. Dar ne descoperă tot timpul, prin noi, descoperă și alte lucruri ce s-a mai întâmplat în ultimul timp în România. Și în ultimul timp în România li s-a schimbat președintele. Eu am avut o copilărie și o adolescență absolut minunate, datorită părinților mei. Tata al meu a fost, pentru că din păcate a murit, a fost șeful vânătorilor și pescarilor sportivi în bazinul Dâmbovița, spre Piatra Craiului, și vă închipuiți totuși că cum a fost copilăria mea și adolescența, pentru că mai târziu am plecat către Teatrul Alexandru Davila din Pitești, unde m-am lansat în constelația muzicii ușoare românești. Cum să vă spun, vremurile se schimbă tot timpul, depinde de noi. Depinde de noi dacă vrem să se schimbe ceva. Visul dumneavoastră, al femeii Ileana Șipoteanu, nu vreau să intru în amănunte private, exact, nici în sfera artistică, nici în amănunte private, dar fiecare femeie are un vis, are o dorință. Și au fost în viața femeilor iubiri, au fost dezamăgiri, au fost perioade grele, au fost urcușuri, au fost coborâșuri, pentru că știm cu toate. Care este visul femeii Ileana Șipoteanu? Eu când mi-am început cariera artistică, în urmă cu aproape 30 de ani, cântam la chitară, cântam rock, cântam cu totul altceva. Pentru că temperamental sunt altfel. Dar când m-a descoperit compozitorul Dumitru Lupu, mi-a spus: tu ai putea și cred că ți se potrivește genul romantic. Mi-a scris prima melodie pe care mi-a scris-o, a fost Mă voi gândi la tine în noaptea cea mai lungă și un vis o să te ajungă să-ți spună la mulți ani. Cum este cu generația nouă? Mai ascultă generația nouă cântecele acestea? Pentru că noi, cei din generația de aur, a epocii de aur, noi o ascultăm. Nouă ne e drag și ne e dor de aceste cânte. Cum vă primesc românii? Generația nouă de acasă. Din fericire, foarte bine. Noi avem un proiect început în 2014, care va continua în 2015, se numește Șlagărele României. Va ajunge și la Brașov, cred. Pe 28 acum avem la Sibiu spectacol. Mai mulți artiști din generația mea, și în momentul în care publicul ne vede pe scenă, este foarte entuziast și mai ales să ne audă și să ne reasculte, să ne revadă cu cântecele noastre pe care noi le-am lansat în urmă cu ani. Deci se poate și sunt și foarte mulți tineri nostalgici. O picătură de eternitate, un parfum și sufletele noastre